Bine v-am găsit în episodul 43 în Despre Suflete Gemene. Astăzi vom discuta despre ce se întâmplă când nu ai rezultate pe călătoria sufletelor gemene. Acest subiect a fost inspirat de unul din comentariile voastre și am decis să vorbim despre acest lucru. În primul rând, o să vorbim despre motivul pentru care nu ai rezultate și ce se întâmplă. După care o să vorbim și noi de cum să ai rezultate și ce am făcut noi ca să avem rezultate pe această călătorie. În primul rând, când vine vorba de a nu avea rezultate pe această călătorie, trebuie să te uiți dacă faci ceea ce trebuie. Tu faci vindecarea care trebuie. Accesezi informațiile care ai nevoie sau care sunt necesare pentru rezultatul care îl dorești. De exemplu, când vine vorba de suflete gemene, dacă vrei să ai rezultate, atunci trebuie să faci ceea ce arată că e rezultat. De exemplu, cineva care face, cum suntem noi, ce facem noi și ceea ce accesăm noi, ce echipament sau ce exerciții folosim ca să mergem mai departe, atunci la asta ar trebui să vă uitați. Ceea ce faci funcționează sau nu? Pentru că de multe ori mai văd persoane care, ok, fac una sau alta, dar se concentrează foarte mult pe orice altceva, dar nu pe practica potrivită. În acest caz, pot să înțeleg că puteți să vă concentrați pe alte practici spirituale și nu zic că nu funcționează, dar când vine vorba de suflete gemene, dacă vreți să aveți rezultate concrete, exercițiul oglinzii este cel mai sigur exercițiu care puteți să-l aveți. Așa că dacă voi vă uitați și ziceți, ok, nu am rezultate în această călătorie și nu fac exerciții oglinzii, atunci ar trebui să fie foarte clar de ce nu. Acum se mai poate întâmpla că poate nu știi cum să faci corect exerciții oglinzii și este de înțeles dacă înveți și este doar să înveți, să alegi să înveți. Și atunci trebuie să uiți la cine știe să facă acest lucru ca să vezi cum face. Dar când vine vorba de dacă nu faci ceea ce trebuie să faci, mai ai ceva tu de adăugat, Alexandra, legat de acest lucru, cum nu faci ceea ce trebuie? Cred că felul cel mai bun în care să abordezi acest lucru este să vezi că dacă nu ai rezultatele pe care le dorești în această călătorie, ceva nu funcționează bine în procesul pe care îl aprici. În primul rând, trebuie să te uiți, faci ceva, cum a zis și Laurențiu, vreo practică spirituală. Ce faci, de fapt, în a-ți repara această relație? Da? Dacă tu vrei să ai această relație, ce pași iei? Poate faci ceva, poate nu faci nimic, poate ce se întâmplă? Trebuie să ai această dispunere să te uiți la tine însuți și să vezi, ok, ce fac? Ce fac ca să manifestez această uniune? Iar în această atitudine de nu faci ce trebuie, cred că cea mai bună idee pe care o pot să o dau este faptul că încă nu știți exact ce înseamnă această călătorie. Singurul motiv pentru care nu faci ceea ce trebuie este pentru că nu te uiți la această călătorie într-un mod corespunzător. Dacă tratezi această relație, această călătorie doar ca orice alt suflet pereche și hai să fiu într-o relație și hai să văd așa cum e și hai m-am îndrăgostit de cineva, haide să, nu știu, fim împreună, mergem la niște întâlniri, facem sex, poate să fim împreună. Lucrurile nu, adică da, toate aceste lucruri fac parte din călătoria sufletelor gemene și este parte foarte minunată a călătoriei. Însă, dacă te gândești doar la atât sau doar atât vezi, pierzi o esență, pierzi esența de fapt a ce este această călătorie. Iar dacă, ok, poate înțelegi că această călătorie este legată de vindecare, cum îți abordești tu vindecarea? Înțelegi într-un mod profund ce înseamnă pentru tine să iei această vindecare într-un mod mai serios, ca să zic așa. A faci în fiecare zi ceva pentru această călătorie. Nu contează dacă la început este doar 5 minute. Faci chiar și acele 5 minute în fiecare zi. Îți iei tu acest angajament că da, uite, stau jos și mă concentrez pe această călătorie în fiecare zi. Dacă da,
din nou, folosești practica potrivită. Dacă folosești practica potrivită, trebuie să vezi că ar trebui să începi să ai rezultate și ar trebui, aceste rezultate ar trebui să te îndemne să te dedici și mai mult acestui proces de vindecare. Da? Și să vezi aceste, de obicei când cineva începe cu exercițiul Grinzi și lucrează cu mine, cu Laurențiu, se vede pe ei că la început poate da să așa un pic mai reținuți, nu știu exact ce să facă, nu știu exact cum să aplice exercițiul Lindsay, dar în experiența noastră de cele mai multe ori, dacă o persoană este dedicată, ceea ce se întâmplă este că învață de exercițiul Lindsay, după ce învață să facă exercițiul Lindsay, învață cum să aplice în fiecare moment cât mai mult, iar apoi începe să aibă rezultate și începe așa lucrurile să prindă aripi, da? În sensul că încep să meargă lucrurile pentru ei, da? Și chiar dacă la început sesiunile noastre sunt ceva de genul nu știu nimic, bla bla bla, de cele mai multe ori sesiunile se transformă în primele minute, da, uite, am început să vorbesc mai mult cu sufletul geamăn, am început să-mi fie mai bine, încă mai am ceva supărări, da, uite, vreau să zic că, uite, lucrurile se îmbunătățesc, da? Iar acestea sunt semne că faci ceea ce trebuie. Dar da, aici cred că cel mai important lucru este să vezi, te concentrezi într-adevăr pe această călătorie, îi oferi atenția necesară. Dacă îi oferi atenția necesară, îi oferi metodele necesare ca tu să înaintezi, înveți mai mult despre această călătorie din surse sigure, ce... Deci acesta este esența pentru mine la această idee. Da. Și ca să mergem și la cealaltă parte a momentului când nu ai rezultate, doar ca să aduc și de... Sau nu neapărat când nu ai rezultate, dar când ai rezultate, dar nu ai rezultatele pe care le vrei sau pe care te aștepți tu la ele. Așa că când vine vorba de asta, poate tu faci ceea ce trebuie. Am ajuns la partea care Alexandra a comunicat, da, că uite, când faci ceea ce trebuie, vezi rezultate, simți mai bine, lucrurile se îmbunătățesc în viața ta. Și așa este. Dar ce se întâmplă dacă faci ce trebuie și după aia ai niște rezultate, dar nu sunt rezultatele care le vrei? Acolo se poate întâmpla că tu poate ești atașat de ce rezultate vrei să ai. Că, de exemplu, când cineva vindecă, mai ales când ajutăm pe noi cineva să vindece, încep să au rezultate, să se simtă mai bine sau vede că, cum a zis Alexandru, e mai ușor să comunice cu sufletul geamă, dar nu e neapărat tot timpul rezultatul pe care se așteaptă. De exemplu, dacă este cineva care vrea să vindece ca sufletul geamă să fie împreună cu ei în acest moment, poate când vindeci, poate o să se întâmple, dar poate nu o să se întâmple asta și poate doar o să ce o să se întâmple, o să puteți comunica mai ușor acum. Dar nu o să fie încă următor, acel lucru pe care voi l-ați vrut inițial. Asta nu înseamnă că nu aveți rezultate. Aveți rezultate, doar că rezultatele sunt altele decât care le-ați vrut. Acum, să nu încurcăm asta cu faptul că voi faceți ceva și voi vindecați pe o parte, dar după aia nu aveți niciun rezultat și doar puneți anumite chestii în viața voastră ca și cum ar fi rezultate. Nu, nu la asta mă refer. Nu folosiți scuze. Că, a, uite, acum el e mai ok sau el face asta acum, dar tot nu e ok, tot nu mă simt bine. Nu, nu la asta mă refer. Mă refer doar la faptele când voi vindecați, onest, cu exercițiul Lindsay și aveți un rezultat tangibil, dar vă simțiți că poate nu este îndeajuns, simțiți că nu este total ceea ce vreți și sunteți nesatisfăcuți. Atunci voi doar trebuie să vindecați acele atașamente, pentru că în momentul când voi aveți atașamente legate de ceea ce vreți la sufletul geamă sau ce rezultate vreți, atunci voi mai mult vă puneți piedică în viața voastră, vă puneți piedică în ceea ce vreți să manifestați. Pentru că atașamentele nu sunt un lucru sănătos să le aveți în viața voastră. E ca și cum ați încerca să strângeți de gât pe cineva. Acela este un atașament, o descriere care mi-a venit acum în minte să vă exprim. Așa că vă îndemn să lăsați
atașamentele la o parte. Desigur, să vă uitați acolo de ce sunteți atașați, să vindecați, faceți exercițiul oglinzii pe acele atașamente și dați-vă iubirea pe care o vreți, ca să nu fie nevoie să fiți atașați de rezultat și doar să vindecați și după aia să primiți rezultatul. Exact, aici dacă stați și cum să zic, faceți exercițiul oglinzii, să imediat, să zicem, vindecați un blocaj de comunicare, da? Te supără că nu comunică și faci exercițiul oglinzii și după aia te simți bine și după aia stai o oră cu ochii în telefon să vezi dacă sufletul geamului scrie ceva, atunci nu înțelegi exact ce este vindecarea și este tot acest scop. Da? Deci nu e, nu e ca și cum nu ai rezultate, însă trebuie să permiți energiei să curgă și trebuie să permiți schimbărilor să se producă în viața voastră. Și adevărul este că, da, poate vrei să faci, și avem foarte multe persoane care vin și ne întreabă, da, dacă fac exercițiu oglinzii, câte luni trebuie să fac exercițiu oglinzii ca să fiu cu sufletul geamăn? Sau câte sesiuni trebuie să cumpăr? Sau cât trebuie să fac? Și aici este... unul la mână este, ok, ce vrei de la această relație, da? Ce vrei tu să obții, iar pe de altă parte este și faptul că nu putem ști ce este în conștiința ta. Mereu aprofundăm ceea ce vindecăm și, da, într-adevăr, să te concentrezi pur și simplu pe... doar pe acest lucru, doar pe uniune, doar pe reîntregire, nimic altceva. Adevărul este că pot să existe foarte multe ramificații în conștiința ta, pe care o să iasă la iveală cu cât ești tu mai dispus să vindeci, iar cu cât ești tu mai dispus să înfrunți aceste lucruri, pentru că pot să fie, până la urmă, și traume din copilărie, traume sexuale, foarte multe lucruri neplăcute pe care trebuie să le înfrunți pentru a fi cu sufletul geamăn. Și toată lumea pe care eu o știu, care a venit în uniune, care a venit în uniune armonioasă, nu a fost neapărat așa un drum, da, la, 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 vai, ce frumos e afară, fac exerciții oglinzii. Într-un fel, da, a fost, da, pentru că nu contează ce fel de supărare iese la iveală, știi ce să faci, însă uneori ne confruntăm cu niște lucruri foarte întunecate în conștiința noastră și trebuie să fii dispus să faci acest lucru, da? Iar dacă tu ai așa o așteptare sau o impresie că faci exerciții oglinzii de 2-3 ori și... gata, da? Atunci nu înțelegi de fapt ceea ce chemi în viața ta. Pentru că sufletul geamăn, din nou, am spus și la punctul 1, înțelegi ce chemi în viața ta cu sufletul geamăn, pentru că îți chemi iubitul ideal. Îți chemi viața perfectă. Și trebuie să înțelegi, pentru că dacă tu chemi acest lucru în viața ta, trebuie să te schimbi. Pentru că acum, dacă tu ai o viață mai puțin perfectă, da, atunci tot ce este mai puțin perfect în viața ta trebuie să se schimbe, dacă tu îți dorești să ai o viață perfectă și bună pentru tine. Și asta nu înseamnă dă-te cu capul de perete și fii super trist până nu ai această viață, da? Însă este vorba să vezi că aceste schimbări sunt necesare. Da. Și acum, ca să trecem la ce am făcut noi și cum am avut noi rezultate, cum am reușit noi să fim împreună, să stăm împreună și să creștem împreună. Noi, personal, după cum am comunicat de multe ori, facem exerciții oglinzii în fiecare zi. Vindecăm cu învățăturile Uniunii constant. Nu este ceva în care noi luăm o pauză, o zi, ok, astăzi nu mai fac exerciții oglinzii sau astăzi nu mai vindec. Nu, noi vindecăm constant. Acest proces nu este doar o, cum a zis Alexandra, un moment, gata, fac o dată de două ori exerciții oglinzii și gata, am tot ce vreau în momentul ăsta, nu. Este un stil de viață. Dacă vreți să aveți rezultate cu adevărat pe această călătorie, trebuie să înțelegeți că acesta este un stil de viață. Un stil de viață ca să puteți să vindecați constant, să aveți relația cu sufletul geamăn și să mergeți mai departe cu ea.
Deci nu vă uitați la noi ca și cum facem o dată de două ori și gata. Este ceva constant care și noi, dacă avem blocaje mai mari, stăm mai mult și vindecăm acolo, pentru că și noi avem provocări încă în viața noastră. Lucrurile nu s-au terminat doar pentru că noi suntem în Uniunea Armonioasă. Și doar că lucrurile continuă, lucrurile mai nevoie încă de vindecare. Deci vindecarea continuă și când ești cu sufletul geamăn. Și ce ne-a mai ajutat foarte mult, exagerat de mult, aș putea să zic că ce ne-a ajutat, ce este esențial, cel puțin pentru noi, a fost să avem Twin Flame Ascension School. Clasele lui Jeff și Shelia ne-au ajutat foarte, foarte mult și toate produsele lor ne ajută foarte mult în această călătorie și noi încă le ascultăm. Chiar dacă noi ne-am uitat prin toate materialele lor, noi încă continuăm și ne uităm prin ele, constant, pentru că, cum am zis, este un stil de viață. Nu este o practică doar pentru ocazie, pentru că dacă ar fi doar de ocazie, atunci avem un rezultat de ocazie. Nu avem un rezultat permanent. Așa, dacă vreți să aveți și voi un rezultat, cum avem și noi, luați acest stil de viață și încercați-l. Faceți-l constant, pentru totdeauna. Este un lucru care, odată ce îl faci, mai ales, de ce te-ai oprit? De ce te-ai oprit din acest stil de viață în care tu ai un blocaj, îl vindeci, te simți mai bine. Apare alt blocaj, îl vindeci, te simți mai bine. Cine nu ar vrea să se simtă mai bine? Dacă răspunsul era da, atunci nu știu de ce ascultați, dar dacă răspunsul este eu vreau să am o viață mai bună tot timpul și vreau să îmbunătățesc viața, atunci acesta este stilul de viață pe care vă îndemnăm să îl luați și voi în practică, cum l-am luat și noi și mulți alții care au rezultate pe această călătorie. Da, cred că asta este esențial, pentru că putem să vorbim de exerciții oglinzii, vorbim de învățăturile lui Jeff și Shelia și noi, în general, aplicăm tot ceea ce este învățat în această învățătură, aplicăm în fiecare zi. Și este un mod în care noi gândim. Ni se schimbă felul de a fi în momentul în care învățăm. În acest fel, noi abordăm foarte multe lucruri în viața noastră diferit. Și acest lucru vine treptat, pe măsură ce înveți. Și singurul lucru care trebuie să-l faci ca să ai rezultate este să fii dispus să înveți și să începi să înveți acum. Și vă invit nu doar să ne ascultați videoclipurile, dar să mergeți pe twinflamesuniverse.com și să vă luați cursul introductiv. Un pas foarte bun pentru toată lumea care vrea să înceapă sau care chiar și-a început, însă nu a făcut încă cursul introductiv, este să treacă prin cursul introductiv. Da? Citiți cartea lui Jeff și Shelia, este disponibilă și în limba română. Acestea sunt pași mici pe care poți să îi faci ca să începi să înveți ceea ce trebuie făcut. Dacă citești cartea, acolo este exercițiul oglinzii. Fă exercițiul oglinzii în fiecare zi, da? Și nu-l fă doar așa ca un fel de obligație, chiar sesizează când te supără ceva și fă ceva în acel loc, da? Sesizează că, da, uite, ceva. Mă supără, mă supără nu neapărat doar lucruri cu sufletul geamăn, și în viața voastră. Mă supără colegul că nu știu ce a făcut. Da, uite, fă exercițiul oglinzii. Îți promit că nu o să se întâmple nimic rău dacă faci exercițiul oglinzii și pe alte subiecte, da? Și asta este în felul în care încet, încet crești. Și poate la un moment dat să zicem că te blochezi în a face exercițiul oglinzii singur sau poate, nu știu, nu înțelegi efectiv cum să mergi înainte. Ei bine, în acel moment și ceea ce facem și noi este vorbim cu coachul nostru. Avem un coach și chiar dacă suntem împreună, noi primim ajutor constant. Nu, doar, nu că nu putem să facem vindecare împreună sau că vai ăsta, doar pentru simplu fapt că vrem să
ne îmbunătățim viața din ce în ce mai mult și noi ne mai blocăm în anumite chestii în conștiința noastră și avem nevoie de ajutor să vedem lucrurile dintr-o altă perspectivă. Iar acolo un coach te poate ajuta. Și de asta este foarte important și Twin Flame Ascension School, pentru că Twin Flame Ascension School, când te uiți la clase, îți oferă o altă perspectivă. Poți să vezi problema dintr-un alt unghi. Pentru mine, clasele mereu m-au ajutat. Când m-am simțit blocată într-un anumit loc sau nu înțelegeam, efectiv, puneam următoarea clasă la care trebuia să mă uit și parcă avem așa răspunsul la întrebarea care era în mintea mea, l-am primit într-un mod imediat. Deci, de asta este foarte important să treceți prin acest ciclu de suport. Da? Începe unde ești acum. Identifică unde ești în acest moment. Faci exercițiul oglinzi în fiecare zi? Nu. Păi începe să-l faci. Ai trecut prin cursul introductiv? Nu. Păi ce-ar fi să treci prin cursul introductiv? Ai citit cartea? Nu. Păi ce-ar fi să citești cartea? Și astea sunt lucruri așa mărunte cu care să începi. Dacă faci toate aceste lucruri, cum îți merge vindecarea? Te simți bine? Da, nu. Unde te blochezi? Identifică poate locul în care te-ai blocat și fii specific. Nu, fii specific în sensul că, uite, e acolo chestie și poate lucrurile astea, cum ar veni când noi începem să lucrăm cu o persoană, trebuie să ajungem să-i cunoaștem puțin anumite lucruri legate de dinamica lor, ce se întâmplă în viața lor, ce se întâmplă în viața sufletului geamăn. Și ne trebuie așa un pic o imagine de ansamblu de obicei să identificăm aceste lucruri și poate să ne ia câteva sesiuni ca să ajungem în anumite locuri. Dar odată ce începem să vedem relația, și asta poți să faci și tu, uită-te la relația ta așa un pic din avion, ce lucruri știi legate de sufletul geamăn? Cum pot aceste lucruri pe care le știi să influențeze relația voastră? De exemplu, poate știi că sufletul geamăn a avut o relație precedentă foarte proastă și din cauza asta poate nu are încredere în femei. Ok, conștientizează acest lucru, că el nu are încredere în femei și automat, dacă tu ești un divin feminin, nu are încredere în tine. Deci asta este un blocaj care, într-adevăr, el trece prin acest blocaj, însă tu, ca divin feminin, poți să-l ajuți să treacă prin acest blocaj. Ai știu o parte și asta este doar un exemplu. Da? Deci, atitudinea principală care cred că trebuie să o aveți aici, ca să aveți succes, este descoperă care este, fii dispus să faci această explorare ca să găsești probleme și să găsești soluții pentru acele probleme și trebuie să intri într-un ciclu de vindecare, da? Pentru că până la urmă probleme, soluții este această vindecare, ciclu de vindecare tu cu tine însuți ca să poți să aprofundezi. Da. Da. Deci, din ce am comunicat noi aici, din ce a spus și Alexandra, este un proces care necesită dedicație. Necesită ca voi să faceți pași în față și chiar dacă începeți doar cu pași mărunți, cum a zis Alexandra, începeți cu cursul introductiv, cu cartea, să faceți pași. Dacă voi să dedicați și continuați să faceți pași, reușiți să aveți succes. Reușiți să faceți progres. Dacă voi în acest moment nu aveți progres și faceți tot ce vă spunem noi, doar veniți și comunicați cu noi ca să vedem cu adevărat care este problema. Pentru că noi știm că dacă voi faceți cu adevărat acest proces, progresul ar trebui să apară. Nu ar trebui să nu fie niciun pic de progres. Deci nu vă mințiți pe voi pe voi dacă vedeți că nu aveți progres și ziceți că oh, el nu-i pregătit, ea nu-i pregătită. Nu faceți acest lucru. Nu vă opriți voi pe voi înșivă și doar lăsați-vă să faceți acest proces, să vedeți, ok, aleg să-mi aduc putere, aleg să fiu puternic și să vindec. Și atunci, cu această decizie, vă alegeți să faceți pași în continuare. Alegeți să faceți pașii spre uniunea voastră, spre ceea ce vă doriți, spre sufletul geamăn, această relație. Deci, în concluzie, dacă vreți să aveți cu adevărat succes, este neapărat ca să faceți pași pe această călătorie cu lucruri care funcționează și lucruri care chiar vă ajută. Însemnând, faceți pași cu cartea lui Jeff și Shelia,
Cum este Alexandra? Este pe română. Începeți cursul introductiv. Veniți la grupul de coaching pe care îl fac eu săptămânal ca să vă pot ajuta personal să vedeți unde v-ați blocat și cum să mergeți înainte. Vă interesați-vă de clase sau vă ajutăm noi? Spuneți-ne nouă și vă ajutăm cum să vedeți clasele și cum să le achiziționați și doar fiți dedicați. Mai ai ceva de spus în concluzie, Alexandra? Nu, cred că e perfect. Mulțumim tuturor că ne-ați ascultat și astăzi. Dacă v-a plăcut acest podcast, nu uitați să ne dați un like, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să ne lăsați un comentariu. Ne auzim data viitoare! O zi minunată!